Din punctul meu de vedere, online sunt mult mai multe forme de manifestare a hărțuirii și a hărțuirii sexuale, sau hai să spunem mai multe forme de manifestare a violenței cibernetice. Și cel mai grav lucru că în aprilie anul ăsta arată că 60%, de exemplu, dintre angajați, cred că a fost un studiu cu privire la hărțuirea sexuală la locul de muncă, consideră că persoanele hărțuite sexual au provocat aceste situații prin ținute și sau comportament. Adică fie ambele împreună, să fie separate. Îți dai seama 60%. Și asta arată despre cât de înrădăcinat este mitul cu privire că victimele sunt vinovate. Noi nu știm ce, sau nu avem în Republica Moldova cultura consimțământului. Noi nu-l avem înrădăcinat în viața noastră de fiecare cu zi. El trebuie să fie fix de obișnuit, utilizat, învățat, aplicat ca și bună ziua. Te invităm să asculți cea de-a doua parte a discuției din episodul numărul 4 a podcastului Punct pe Ură, în care Alina Andronache, militantă pentru egalitate de gen și activistă pentru drepturile omului, explică de ce mediul online oferă un spațiu mult mai larg de manifestare a hărțuirii sexuale, combate miturile legate de acest fenomen și explică care este rolul autorităților și al fiecăruia dintre noi în prevenirea hărțuirii sexuale. Alina, tu ziceai că autoritățile naționale nu monitorizează și nu colectează date privind fenomenul hărțuirii sexuale și au un răspuns tardiv sau practic lipsește un răspuns eficient față de acesta. Însă hărțuirea sexuală, așa cum ai menționat, are loc inclusiv în mediul online. Cum se manifestă acest fenomen în mediul online și cum oamenii se pot proteja de acesta într-un mediu pe care mulți dintre ei nici nu îi înțeleg cu adevărat complexitatea? Adevărat. Practic, toate formele de hărțuire sexuală și hărțuire care noi le-am discutat până acum, ele se manifestă și în forma online și a luat amploare în ultimii ani și poate avea diferite forme. De exemplu, dacă să vorbim despre hărțuire, știu un caz în care o persoană hărțuia altă persoană la nivel online și această hărțuire se manifesta prin faptul că vorbim despre o persoană cât de cât publică, unde apărea această persoană, numele persoanei, articol, interviu, televiziune sau vreo postare, sau hărțuitorul sau agresorul scria permanent comentarii umilitoare și jignitoare în adresa ei. Adică dacă posta, nu știu, publicații media, apăreau acolo comentarii despre această persoană cu anumite detalii personale, de familie și alte lucruri. Dacă scria o altă pagină pe Facebook despre această persoană, adică oriunde această persoană apărea, chiar dacă tu blochezi persoana pe profilul tău, persoana, adică pur și simplu a mers mai departe pe oriunde apare numele tău. Și asta e vorba despre hărțuire în mediul online. În Republica Moldova se interpretează la noi sau se găsește în legislație doar ca și crimă cibernetică. Foarte multe lacune avem în legislație cu privire la acest aspect. De exemplu, dacă această persoană este din altă țară, ca și în cazul care vorbeam eu anterior din România, practic este imposibil să-l găsești și să-l tragi la răspundere, că vorba despre alt stat, noi nu avem schimb de date, avem o mulțime de probleme ca să derghez. Cred că durează prea mult să discutăm acest aspect. Și ce vreau să zic, noi nu avem nici foarte multe servicii ca să ajute persoanele să înțeleagă. În format online poate fi manifestat oriunde, atât în spațiul tău privat, pentru că noi când vorbim despre spațiu privat online, vorbim despre mesajele private în care tu vorbești cu o persoană, fie că este, nu știu, WhatsApp, Viber, Telegram, Facebook, Instagram. Tu vorbești cu o persoană într-un chat în care sunteți doar voi două persoane, el se consideră, hai să spunem, ca și în forma teoretică, da? Este spațiul tău privat de comunicare în rețele de socializare. Și atunci când apar anumite discuții din acele de rețele socializare în spațiu online, iarăși este vorba despre anumite forme de abuz cibernetic. Dacă vorbim despre în discuția voastră privată în aceste, hai să zicem, rețele de comunicare, ei iarăși poate fi manifestat diferit, poate să-ți trimită ție poze intime, poate să
o pună presiune asupra ta să trimiți tu poze intime și dacă nu trimiți, sau dacă tu ai trimis să te șantajeze că o să-ți trimit la părinții tăi, la soțul tău, la, nu știu, fratele tău, la copiii tăi și nu mai știu 1000 de alte situații și șantajul ăsta vine cu diferite condiții, câte să faci asta sau să mai trimiți ni poze sau trimite și un video cu anumite indicații care poate să ajunge la niște cazuri și la niște situații foarte urâte și foarte oribile din punct de vedere a victimei, da? Și cu anumite consecințe foarte grave. Sau poate fi pur și simplu, acum vorbim despre conversații private în spațiul online dintre două persoane, da? De exemplu, permanent când tu discuți cu această persoană, să spunem că tu ai raportul de muncă, da? Cu această persoană, sunteți colegi, lucrați împreună și această persoană întotdeauna să treacă pe această linie roșie de raportul de muncă și să-și permite de genul iubire, dragoste, nu mai știu ce, frumoasă, frumosule, ce spune tipul sex a dat deadline-ul, să trecem. Poate fi o mulțime de diferite forme, da, exprimate verbal într-o discuție privată, online, între două persoane. Practic, tot ce spuneam noi până acum, care toate formele de manifestare fizică în prezent, ele practic au trecut și online, da? Dacă sunt pe alte forme. Dacă vorbim despre un spațiu mult mai larg online, în afară dintre o discuție privată între două persoane, deja un chat comun a colegilor de lucru, un chat comun a anumitor persoane de un interes, un grup pe Facebook, un canal închis pe Telegram, oricare instrument din astea putem să-l alegem acum de exemplu și în acest grup iarăși vorbim despre aceleași forme. Glume sau un limbaj cu conotație sexuală sau cu conotație discriminatorie, umilitoare, jignitoare, da? Dacă să acoperim și hărțuirea sexuală. La fel să fie trimise iarăși postări cu poze video în care tu ești etichetat sau inclus sau despre tine se vorbește atunci când se atașează, iarăși poate fi interpretat. Dacă vorbim despre postarea anumitor conversații într-un spațiu public în care are prejudicii atât privire la demnitatea persoanei tale, cât și la imaginea ta, cât și în alte aspecte, iarăși poate fi interpretat. Din punctul meu de vedere, online, sunt mult mai multe forme de manifestare a hărțuirii și a hărțuirii sexuale, sau hai să spunem mai multe forme de manifestare a violenței cibernetice. Pentru că violența cibernetică acoperă toate formele de violență și abuz, doar că sunt exprimate în spațiu cibernetic, online. De ce ele sunt mai grave? Pentru că, deși aparent s-ar părea că în astfel de cazuri tu ai mult mai multe opțiuni sau mult mai multe, ai o probabilitate mult mai mare să stochezi aceste probe și să mergi cu ele în instanță. Totodată atunci când tu ajungi în instanță, să încep discuții de genul dacă acest profil este adevărat, nu este adevărat, să demonstreze că această persoană într-adevăr o scris de nu o altă persoană, o spars contul și o scris în locul acestei persoane că contul într-adevăr a fost deținut de această persoană și nu a fost deținut de o altă persoană sau spart contul. Adică apar o mulțime de alte situații care la fel fac raportarea cazurilor destul de complicate, îndeoseb din perspectiva că noi nu avem o legislație care să reglementeze și să prevadă toate aceste forme de manifestare și cel mai important, noi nu avem, hai să zicem, prevăzute pârghii de a oferi protecție și siguranță acestor persoane. De asta spațiul online sau tot progresul ăsta tehnic vine cu foarte multe pericole, dar asta nu înseamnă că trebuie să ne temem, să închidem și să ne izolăm ca în evul mediu de televizor și de rest. Asta înseamnă că trebuie să fim pregătiți, să ne informăm, să conștientizăm și să știm cum să prevenim. Informarea este cea mai bună armă de a preveni orice formă de abuz și violență, indiferent de forma de manifestare și locul de manifestare. Acum, dacă tot vorbim despre educație și informare, te rog să ne zici dacă există și mituri care circulă în spațiu public și în mediul online referitor la hărțuirea sexuală și care ar trebui combătute insistent pentru prevenirea răspândirii acestora. Sunt foarte multe mituri. Atât când vorbim despre formele de manifestare în forma online, cât și fizic. Sunt foarte multe mituri. Cel mai răspândit mit este că victima este vinovată.
sau că ea a provocat aceste situații. Asta probabil este cel mai răspândit mit, indiferent de forma de manifestare, e online sau că nu este online. Și cel mai grav lucru, că ultimul studiu făcut de noi în aprilie anul ăsta arată că 60%, de exemplu, dintre angajați, pentru că a fost un studiu cu privire la hărțuirea sexuală la locul de muncă, consideră că persoanele hărțuite sexual au provocat aceste situații prin ținute și sau comportament. Adică fie ambele împreună, să fie separate. Îți dai seama 60%. Și asta arată despre cât de înrădăcinat este mitul cu privire că victimele sunt vinovate. Ca să explicăm, dacă vorbim despre învinuirea victimelor cu privire la ținuta pe care o poartă, probabil asta arată cât de dezvoltați suntem noi ca și societate și nu putem conștientiza că haina sau modul cum îmbrac eu nu înseamnă că aștept anumite relații sexuale, avansuri, să fiu strâns, îmbrățișată, sărutată sau în genere că vreau să am o relație sexuală cu cineva. Hainele reprezintă o parte a omului, reprezintă o dispoziție a omului, nu știu, o formă de a caracterului, de a ieși în evidență și sunt o mulțime de alte. Și faptul că eu astăzi am o dispoziție să mă îmbrac într-o rochie sexy nu înseamnă că eu vreau să am relații sexuale. Și dacă eu mâine nu o să am dispoziții și o să, nu știu, o să ies în costum sportiv, am tot dreptul, asta este decizia mea, este alegerea mea și prin asta se manifestă diversitatea umană. Cu regret, noi trebuie să conștientizăm lucrul ăsta și să-l învățăm. Că consimțământul este cheia principală atunci când vorbim despre anumite relații, indiferent dacă ele sunt la nivel de discuții, de flirt, de raportul de muncă, consimțământul în orice trebuie să fie. Și acest consimțământ trebuie să-l învățăm de la o vârstă foarte fragedă, ceea ce la noi nu se întâmplă, până când suntem la noi adulți. Noi sunt în diferite țări, diferite campanii, iarăși legate de mitul ăsta, că machiajul, ținuta, nu înseamnă avansuri și nu trebuie de învinuit victima. Atunci când vorbim despre hărțuire sexuală, vorbim despre anumite raporturi de putere, de influență, de abuz, de faptul că această persoană a exercitat acest abuz și nici de cum despre victimă, ce a îmbrăcat ea, ce machiaj a purtat și așa mai departe, că stigmatizarea victimei. Și iată, cu regret, în Moldova încă este cel mai popular, să zicem, așa este acest mit și el este foarte prezent, nu doar legat de hărțuire sexuală, dar de orice formă de violență. Chiar și atunci când vorbim despre violență în familie, foarte des apare acest mit că victima a provocat, că dacă ea mai tăcea sau nu făcea sau nu provoca sau nu mai știu eu ce, nu avea să se întâmple. La fel vedem aceste învinuiri a victimei în toate, practic, formele violenței. Societatea caută justificări a actului de violență sau de abuz prin a analiza foarte detaliat viața victimei și învinuind-o pe ea, practic justifică aceste forme de violență. Un alt mit în Republica Moldova este că dacă spui nu deodată, nu se poate întâmpla cu tine. Este un mit. Chiar dacă tu spui nu, stop, oprește-te și alte încerci să întreprinzi acțiunea, asta nu înseamnă că agresorul nu va continua și nu se va ajunge la anumite situații sau consecințe foarte grave. Unul la mână, doi la mână, în anumite presiuni, situații, îndeosebi despre formele grave care atentează la integritatea ta corporală, victima poate fi într-o stare de șoc în care să nu poată să zice nu sau să nu se poată apăra. Și iarăși noi nu ar trebui să o învinuim că iarăși aici apare acest mit. Chiar dacă tu spui nu și pui anumite limite și încerci să oprești, să stopezi formele de manifestare a hărțuirii sexuale, noi avem iarăși un alt mit care se conectează cu mitul ăsta, că dacă femeia zice nu, asta înseamnă că da, sau dacă vrei să cucerești o femeie, trebuie să fii dur, vertical, să o iei pe sus, cu forță, cu putere. Și iată aici, iarăși, dacă faptul că tu ai zis nu, asta nu înseamnă că nu se continue. Respectiv, asta e iarăși un mit de societate și acest mit duce la justificarea anumitor forme de abuz și violență. Și nu în ultima oară, cel mai mare mit este legat de percepția societății și de așteptările ei față de anumite categorii de persoane de societate. Și atunci când vorbim despre bărbați și cel mai des am văzut atunci când vorbim despre formele de hărțuire sexuală între tineri sau între adolescenți, care este foarte des întâlnit în sistemul educațional, ce te-ai așteptat de la un băiat? Poate că îi place de tine și astfel și-a manifestat dragostea. Iată, asta este un mit
care de fapt e legat cu celelalte mituri, dar vreau să-l evidențiez separat, pentru că foarte des despre această justificare sau mit în societate se mai vorbește și atunci când vorbim despre violența fizică. La fel am observat lucruri sau și asta se trage probabil că și din copilăria noastră, dacă te trage de păr, dacă te împinge sau dacă este foarte agresiv cu tine, asta înseamnă că îi place de tine. Iar asta iarăși, în continuare, mitul ăsta se perpetuează în Republica Moldova și este foarte des întâlnit. Dar dacă să analizăm, ele pornesc de la un simplu fapt, este că noi nu știm ce, sau nu avem în Republica Moldova cultura consimțământului. Noi nu-l avem înrădăcinat în viața noastră de fiecare cu zi. El trebuie să fie fix de obișnuit, utilizat, învățat, aplicat ca și bună ziua. Alina, mai am o întrebare pe care în finalul acestei discuții aș vrea să o abordăm din 2 perspective. Prima, persoanele care vor să depună o plângere pentru hărțuirea sexuală trebuie să știe că aceasta este sancționată și te rog să-i explici cum. Iar a doua, pe lângă lucrurile foarte bine punctate de către tine, inclusiv cu privire la respectarea spațiului personal și respectarea limitelor, care sunt lucrurile pe care noi, indiferent ce rol am avea în societate, trebuie să le avem în minte atunci când vorbim despre hărțuirea sexuală? Deci nu știu de unde să încep. Dacă să depunem o plângere. Astăzi, orice persoană are câteva instituții la care poate depune o plângere. Aici vorbim despre Consiliul pentru Egalitate, vorbim despre procuratură și vorbim despre poliție. Este foarte clar, dacă vorbim despre procuratură, vorbim despre procedură penală, așa sunt formele grave care sunt prevăzute în codul penal. Dacă mai simplu, sunt acele forme grave de manifestare care le menționasem anterior. Dacă vorbim despre poliție, vorbim despre procedura civilă. Aici ar fi mai mult catalogate formele subtile și formele medii pe care tu le poți raporta. Dacă vorbim despre Consiliu, cu regret, toate deciziile de constatare a Consiliului sunt recomandări, dar cu decizia Consiliului poți merge ulterior în poliție și procuratură, pentru că Consiliul este unul dintre, opinia mea, iarăși reiterez, unul dintre organele cele mai abilitate să identifice formele de hărțuire sexuală, îndeoseb dacă vorbim despre formele subtile și medii. Subtile sunt cele mai greu de conștientizat și de le identificat. Respectiv, Consiliul este cel mai abilitat, ulterior puteți merge la celelalte instituții, dar iarăși nu uitați de termenul de 1 an de zile. Dacă să vorbim despre poliție și procedura civilă, acum poliția este și agent constatator pe partea asta de anumite forme de hărțuire, atunci chiar și în cazul procuraturii, în ambele vorbim despre sentință și vorbim despre judecată. Dacă vorbim despre procedura civilă, ne dăm seama că mergem la poliție, scriem cerere, ar trebui să avem niște probe și după aia să fie adresarea în instanța de judecată și ședința judecată și hotărârea. Ceea ce vreau să zic că nu ar trebui să ne descurajăm, este doar o explicație ca să înțelegem etapele și să avem puterea și curajul să mergem până la urmă. În acest proces aș îndemna orice persoană să discute cu oamenii din anturajul său, să aibă persoane care le susțin pentru a merge în acest proces. Asta foarte mult contează din punct de vedere psihologic și din punct de vedere a bunăstării, da? Ca să faci față. Pentru că, indiferent, nu aș spune că este o procedură mult mai complicată în Moldova ca în alte țări, dar este vorba despre, în momentul în care tu ești victimă, este foarte greu să treci tu peste procedura asta și să ai nevoie de persoane. Dacă nu aveți persoane în anturajul vostru, noi avem o mulțime de organizații non-guvernamentale specializate de a oferi suport atât psihologic, juridic în acest proces. Vă îndemn să apelați la ele. Toate aceste organizații le puteți găsi pe stopviolența.media și independență de formă de violență. Eu am să vorbesc acum și pe lângă hărțuire sexuală, da? Că aceleași organizații, majoritatea se ocupă despre hărțuire sexuală. Nu avem organizații specializate doar pe această formă de manifestare. Ele sunt pe Stop Violență, ele sunt toate, o să le găsiți pe cele din teritoriu, o să le găsiți pe cele din Chișinău, să nu uitați că dacă nu aveți resurse financiare pentru un avocat, aveți dreptul la un avocat gratuit, din oficiu, asigurat de către stat. Dacă nu vă convine sau nu ați găsit o limbă comună sau compatibilitate, că asta este normal, suntem ființe umane, cu avocatul din oficiu
puteți să schimbați printr-o cerere avocat. Pe lângă asta, neapărat aș sugera să vorbiți cu persoane, să găsiți, să discutați, să apelați la ajutor, să nu aveți frică de a apela la psiholog sau psihologă. Noi avem această reticență în Republica Moldova, așa numite mituri legate de această profesie. Nu pentru că o să ne ajute foarte mult și o să ne ajute să depășim propriile sentimente, stigmatizare, învinovățire și așa mai departe, că este nevoie de acest suport. Și cel mai important, ceea ce am observat eu în ultima perioadă pe rețele de socializare, deși noi nu avem oficializate cluburi de suport, am observat de câteva ori că au fost câte persoane victime a unor forme de violență care au scris în anumite grupuri de femei: vreau cu cineva să vorbesc, să discut, uite ce se întâmplă cu mine. Și foarte multe femei au reacționat pozitiv și am văzut această solidaritate de comunitate. Nu în ultimul rând este să vorbim public. Este greu, recunosc. Personal pot zic că este foarte greu să vorbești public despre o experiență negativă din viața ta, dar în momentul ăsta, dacă ești sigură de lucrul ăsta și poți face lucrul ăsta, tu ajuți alte femei să conștientizeze că ele nu sunt femei sau persoane, da? Ca să nu îngustăm sau cumva să nu... Istoric, din perspectiva prevalenței, incidenței și a fenomenului, femeile sunt cele care se confruntă cel mai des, dar avem și bărbați care se confruntă cu forme de hărțuire sexuală, respectiv să nu generalizăm. Adică în momentul ăsta în care vorbești public, oferi siguranță acestor persoane că nu sunt doar ele singure, curaj și susținere, deși noi nici nu conștientizăm că facem acest lucru. Și în ultimul rând, dacă să vorbim per general, în momentul în care te-ai confruntat cu o situație, dar nu știi ce înseamnă asta, nu știi ce s-a întâmplat exact, dar tu ai o senzație, nu știu, de că ai fost sau te-ai simțit umilită, te-ai simțit jignită, te-ai simțit discriminată, te-ai simțit nu bine, dar nu înțelegi până la urmă. Este telefonul de încredere a fetelor și a femeilor în care sunt oameni specializați care poate să-ți explice, indiferent dacă ai fost victimă sau nu, sau ce se întâmplă cu tine, și tu poți să, doar ca să conștientizezi și totodată îți vor oferi suport ca să-ți spună ce să faci mai departe. Pentru copii este telefonul de încredere a copiilor și pentru adolescenți. Sunt numere anonime, gratuite și lucrează 24 din 24, anul împrejur în fiecare zi. Cu regret, încă nu avem nimic întreprins în domeniul educațional, cu regret, dar dacă să vorbim despre sistemul educațional, dacă sunteți student sau studentă, în fiecare universitate există comisia de etică, anume comisia de etică este abilitată ca să puteți raporta orice formele de hărțuire, inclusiv și hărțuire sexuală, și atunci puteți apela pe intern, dacă nu vreți în afara sistemului sau în afara instituții în care învățați. Dacă vorbim despre colegii și școli, sunt consiliile de etică. Cu regret, încă multe sunt superficiale sau nelucrative, dar majoritatea, de exemplu, universitățile, ele sunt lucrative și ele se întâlnește o comisie, analizează. Cu regret, noi în Moldova nu avem încă forme sau mecanisme de raportare informală. Asta înseamnă atunci când tu vrei să raportezi un caz de hărțuire, dar fără să se cunoască numele tău și numele agresorului, dar vrei să întreprindă instituția ceva, este un mecanism cel mai potrivit pentru formele subtile de hărțuire. Și aici trebuie neapărat să progresăm. Și ultimul gând, eu pot să zic despre legislație foarte mult, ultima informație utilă, hai să zicem așa. A intrat în vigoare recent legea 74, în care pentru toți cei din lumea muncii, toți angajatorii sunt impuși, conform legii, să aibă proceduri și procese interne de raportare și de investigare a cazului de hărțuire și hărțuire sexuală și a tuturor formelor de discriminare. Sunt obligați angajatorii să ofere instruiri anuale pentru toți angajații și, cel mai important, dacă angajatorul sau angajatarea a obstrucționat procesul de raportare sau nu a întreprins măsuri de prevenire, la fel vor fi trași la răspundere conform noilor prevedere legislative, așa că cereți și monitorizați ca la locul de muncă să aveți o astfel de politică, să aveți instruiri, ca să fiți informați și mecanisme de raportare. Ai ascultat Punct pe Ură, un podcast produs de Asociația Promolex cu susținerea financiară a Agenției Statelor Unite pentru Dezvoltare Internațională.
Dacă nu ai reușit să asculți prima parte a acestui episod, să știi că o poți face oricând, fie pe SoundCloud, pe Spotify sau pe orice aplicație de podcast pe care o folosești. Iar pentru mai multe informații, te invităm să vizitezi pagina de Facebook Monitor Hate Speech Moldova sau promolex.md.